O greșeală din trecut i-a distrus viața, dar destinul i-a pregătit o surpriză uriașă. Rămâneți până la final pentru a vedea cum se termină totul. Și nu uitați să vă abonați pentru a ne susține. Începem. Pun pariu că o fac să se îndrăgostească de mine într-o săptămână. Roman se uita cu o privire prădătoare la tânăra care alimenta mașinile. Pe cine? Pe pușcăriașa asta. A râs Vitalic. Păi, da. Ce, pușcăriașele nu sunt oameni? Și ele vor să fie răsfățate de cineva. Roman a făcut un gest obscen, iar el și amicul său au izbucnit în râs. Ai grijă cu astea, că nu se știe ce a făcut ea pe la zonă. Poate nici nu-i plac bărbații, l-a sfătuit Vitalic, și o nouă rafală de râs a spart liniștea benzinăriei. Fata la care majorii, tinerii de bani gata, se holbau cu nerușinare a tresărit de neașteptare și era cât pe ce să scape pompa din mână. Stătea astfel încât tinerii nu-i puteau vedea fața, însă, chiar și sub salopeta largă, se ghiceau formele armonioase ale unei figuri frumoase. Hei! I s-a adresat Roman. Ce faci diseară? Pe mine mă întrebați. A precizat încet fata, fără să se întoarcă spre ei. Dar ce, mai vezi pe altcineva aici? A intervenit Vitalic. Da, pe tine te întreb, a răspuns Roman cu îngăduință. Poate vreau să te invit la un restaurant. Păi, dacă vrei, invită-mă, a ridicat fata din umeri. Bun, ne-am înțeles, trec pe la 8. Probabil ți s-a făcut dor de ceva dulce, a râs Roman de propria glumă. Vitalic a izbucnit și el în râs. Și atunci, fata s-a întors spre ei. Deodată, fața lui Roman s-a schimbat. Gura i-a rămas căscată, ochii s-au mărit, privind-o de-a dreptul tremurând. Vitalic a urmărit privirea prietenului său și a tăcut și el. De piciorul fetei se ținea, cu mânuțele ei mici, o fetiță de vreo 3-4 ani. Cârlionții blonzi erau ciufuliți, iar o șosețică i-a alunecase în jos. Ochii albaștri și pătrunzători priveau atent, de parcă îi întorceau sufletul pe dos. Iar fata de la benzinărie avea aceiași ochi, se uita de parcă le citea gândurile. Roman era sigur că a mai văzut undeva această fată cu privirea tăioasă, dar atunci era complet diferită, nu-și amintea exact cum, dar privirea aceea. Ascultă, noi cumva nu ne cunoaștem? A întrebat Roman pe un ton neașteptat de calm, fără nicio urmă de batjocură. Nu cred. Puțin probabil să fi fost tu prin colonii de reeducare, și cu atât mai puțin într-una de femei, a ridicat fata din umeri. Da, ai dreptate, n-am fost. Și totuși, îmi amintești foarte mult de cineva. Fata a arătat cu capul spre mașina lor. E plină. Am strâns bine capacul, așa că, dacă nu reușiți să-l deschideți singuri, întoarceți-vă, vă ajut eu. Și a zâmbit. Nu-ți face grizi, ne întoarcem. Fata a ridicat iarăși din umeri. Era evident că toate aceste discuții și promisiuni n-au impresionat-o deloc. De unde să te iau? Timur zice că locuiești la benzinărie. A strigat Roman în urma fetei care pleca. Da, aici e o baracă, așa că deocamdată aici stăm. Mai departe, om vedea. Tinerii au condus vreo 10 kilometri, când Roman a lovit furios cu ambele palme în volan. Mi-am amintit. E Alisa. Care Alisa? S-a mirat Vitalic. E o poveste lungă. Dar principalul pe care trebuie să-l știi e că nu trebuie să avem nicio treabă cu ea. Alisa s-a întors când mașina a plecat din benzinărie. A urmărit cu privirea mașina sport roșu aprins, a luat-o pe Dașa în brațe și s-a îndreptat spre baracă. Acolo, Timur improvizase ceva de genul unui loc de joacă, o groapă cu nisip, leagăne, o băncuță. Timur avea în jur de 60 de ani. Venise în Rusia încă din adolescență. Crescuse într-un cartier rău și, în tinerețe, intrase într-un anturaj dubios. Scăpase atunci, cum se spune, cu o sperietură ușoară, dar tot făcuse puțină pușcărie. Alesese să trăiască cinstit. Mai întâi a lucrat ca șofer de tir, apoi a deschis primul servis auto,
iar ulterior o benzinărie. Acum avea o întreagă rețea. Uneori, Timur angaja oameni pe care nu-i primea nimeni, dar numai dacă vedea că aceștia greșiseră din greșeală, devenind victime ale circumstanțelor, și erau gata să trăiască cinstit. Alisa și Dasha îi aminteau de propriile sale fiice și nepoate, doar că acelea locuiau de mult timp departe. Timur știa că fata fusese condamnată înainte să împlinească 18 ani și că fetița se născuse în colonie. Știa că Alisa fusese eliberată condiționat și că nu avea unde să se ducă. A înțeles totul imediat ce a văzut privirea pierdută, atunci când i-a cumpărat de la benzinărie un baton de ciocolată și o apă pentru fiica ei. Asta se întâmplase acum vreo 2 luni. Hei, ești bine? Da, mulțumesc, totul e în regulă. Alisa și-a strâns la piept fetița care ațipea, de parcă s-ar fi temut că cineva i-o va lua. Iartă-mă pentru întrebarea ciudată, dar ai unde să locuiești? A întrebat Timur direct. Să locuiesc. Alisa n-a mai putut scoate niciun cuvânt, pur și simplu a izbucnit în plâns. Gata, am înțeles. Mergi colo, la masă, imediat îți aduc un ceai. Nu trebuie să plătești nimic, a poruncit Timur. Alisa s-a dus tăcut acolo. Iar când Timur a dus ceainicul, Dasha dormea deja dusă. Sărmana, o fi alergat destul toată ziua, a clătinat Timur din cap zâmbind și a repetat întrebarea. Deci, ai unde să stai? Dacă greșesc, iartă-mă, dar mi se pare că te-ai eliberat recent, nu-i așa? Alisa s-a înroșit puternic. Chiar e atât de vizibil? Ba nu, pur și simplu n-am privire, ci scanner, a râs încet Timur. Te așteaptă cineva? Nimeni. Mama nici nu vrea să știe de mine. Nu a comunicat cu mine nici înainte de proces, nici după. N-a venit nici măcar o dată. I-am scris că s-a născut Dasha, dar nici măcar nu m-a felicitat. Dar tatăl copilului? Tatăl. Un om ticălos, foarte rău. Am înțeles, a căzut pe gânduri Timur. Ascultă, am aici o gheretă de șantier. Dacă vrei, poți rămâne. Fie doar pentru o noapte, fie să locuiești aici. Și să nu-ți fie teamă de nimic, nimeni nu se va atinge de tine. Nici nu mi-e teamă, știu asta, a zâmbit pe neașteptate Alisa. De unde știi? S-a mirat la rândul lui Timur. O fată din colonie povestea că există un anume Moș Timuri care îi ajută pe cei care ies, dar nu pe toți. Spunea că are o rețea de benzinării, dar n-am crezut că e adevărat. Credeam că e ca o poveste de speriat copii în lagăr, doar că invers. O poveste frumoasă ca să nu fie viața atât de grea. Oho, de ce am ajuns legendă pe acolo? A râs Timur. Din cauza râsului său, Dasha s-a trezit și a început să plângă. Alisa a început să o liniștească. În acel moment, ușa s-a deschis și în sală a intrat un tânăr cu un aspect obișnuit, îmbrăcat în salopetă și cu mâinile murdare de muncă. Tată, de ce nu mi-ai spus că Maria Petrovna aduce mașina azi? Plănuiam să mă ocup de ea mâine. N-am spus. O, te omci, iartă-mă, m-am luat cu treaba, a clătinat Timur din cap. Apoi și-a întors privirea spre Alisa. Apropo, fă cunoștință, el este fiul meu, Artiom. Iar ea este. Oh, ascultă, nici până acum nu-ți știu numele. Ea a râs, sonor și fără nicio grijă. Dasha, uitându-se la mama ei, a zâmbit și ea timid la început, apoi râsul ei a sunat ca un clopoțel. Eu sunt Alisa, iar ea este Dasha. Uite, Artiom, ține minte, Alisa, Dasha, să nu le încurci. Apropo, ele vor locui la noi în gheretă. Așa că, după ce termin cu mașina, fă curat acolo. Vai, fac eu singură. S-a agitat Alisa, apoi a adăugat încet, adică, dacă îmi permiteți, desigur. Ei, singură, atunci singură să fie. Hai să-ți arăt ce și cum. Așa s-a stabilit Alisa la benzinărie. Nu avea unde să se ducă în altă parte. Timur s-a înțeles cumva cu polițistul de sector pe propria răspundere, iar ei au impus condiții. Va lucra la benzinărie, va primi salariu și va locui în căsuță.
dar la cea mai mică greșeală, va trebui să-și caute alt cămin. Artiom a ajutat-o să se instaleze. A dus-o la magazin să cumpere haine și jucării pentru copil. Alisa îi plăcea, dar bărbatul înțelegea perfect că ea are un trecut criminal, așa că nu există viitor cu o astfel de persoană, deși în sufletul lui îi părea rău. Roman s-a întors într-adevăr seara. Alisa își terminase deja tura și făcea curățenie în căsuța ei mică. Hei, frumoasă, cât te mai aștept? A strigat Beizadeaua cât se poate de obraznic, ocolind clădirea și mergând vreo 20 de metri. Pe mine mă strici. A întrebat Alisa mirată. Păi pe cine altcineva? Doar trebuia să mergem la restaurant. Iartă-mă, azi nu se poate. Am o fiică și n-am cu cine să o las, a spus Alisa. Și ce, mâine o să ai cu cine? A rânit Roman. Nu, se pare că nici mâine nu o să am. Ce mai ușuratică ești, a? A fluierat Roman. Eu te invit la restaurant, iar tu faci fițe. Iartă-mă, am crezut că minți, ca de obicei. Ca de obicei. Roman s-a încruntat. Tu vorbești serios. Nu m-ai recunoscut. Praf de diamante. Și atunci Roman și-a amintit. Și-a amintit tot ce se întâmplase cu 4 ani și jumătate în urmă. El și Vitalic mergeau pe atunci despre baruri și cluburi. Făceau cunoștință cu fete, iar apoi se lăudau unul în fața celuilalt cu victoriile lor. Și, într-o zi, Vitalic a propus, hai să facem așa, eu aleg o fată pentru tine pe seară, iar tu alegi una pentru mine. Numai să nu-mi bagi pe gât vreo crocodiloaică, vreo fată urâtă. Bine, a acceptat Roma. Uite, pentru tine e blonda aia de la masă, în bluză roz. Vitalic, e cam mică. Nu te teme, nu ne saltă poliția. În Barghe se intră de la 18 ani, deci e majoră. Logic, a dat Roma din cap. Atunci, pentru tine e cea brunetă, în roche verde. Ai înnebunit. S-a încruntat Vitalic. Nu e de nasul meu. De ce? Pentru că aia nu e o fată, e o regină. Păi, du-te la regină atunci. Vitalic, surprinzător de repede, a găsit limbaj comun cu bruneta. Pentru Roman a fost mult mai greu. Nu știa cum să înceapă conversația. Alisa stătea la masă, bea suc și se uita la oamenii care dansau. Era pentru prima dată în clubul al Masnaia PL, praf de diamante. Colega ei de cameră din cămin o târâse acolo aproape cu forța. Sincer, Alisa nu voia să meargă. Era un copil obișnuit, de casă, care după clasa 9 mersese la colegiu. Învăța excelent și chiar aspira la o diplomă de merit. Nu se considera frumoasă, așa că a fost foarte surprinsă când un tânăr simpatic s-a așezat la masa ei. Bună, hai să facem cunoștință, eu sunt Roma. Alisa, a răspuns ea simplu și s-a uitat la el. Ce oți frumoși ai! Aveți. Parcă se uită direct în suflet. Roma nu-și găsea cuvintele, atât de mult îi plăcuse Alisa. Mulțumesc. Poate dansăm. Hai. După dans s-a urmat primul sărut. Apoi plimbări. Conversații interminabile la telefon și mesaje. Roman nu voia să grăbească lucrurile, iar prin asta pierdea pariul cu Vitalic. Acesta din urmă îl tot bătea la cap. La ce-ți trebuie fata asta? N-are nici forme, nici stil. Ah, nu înțelegi nimic. E atât de frumoasă. Atunci însoară-te cu ea. A izbucnit Vitalic în râs. Înainte de nuntă, trebuie să mă asigur că nu e plictisitoare. A trecut Roman imediat pe o notă glumeață. Totul s-a întâmplat la 2 săptămâni după ce s-au cunoscut. Roman a invitat-o pe Alisa la el, i-a oferit șampanie, iar apoi pur și simplu a mai pus o bifă în carnețelul lui, ca semn al victoriei. Rom, trebuie să vorbim. Alisa suna din nou și din nou, plângând, dar Beizadeaua, il Majorchic, care recent îi jurase iubire, nu mai ridica receptorul. Alisa era disperată.
Când i-a spus mamei sale despre cele 2 liniuțe de pe test, aceasta aproape că și-a blestemat propria fiică. Să nu vii acasă cu corcitura aia. Scapă de el. I-a poruncit ea. Mamă, e un copil. Ce copil? E doar o celulă care a început să se dividă. În fine, m-ai înțeles, a amenințat-o mama. Prietenele o priveau chiorâș. Ieri venea la ea un tip cu bani, iar azi Alisa umbla cu ochii umflați de plâns. Unele o condamnau, altele o plângeau, altele se bucurau de răul ei. Alisa nu știa ce să facă. În disperare, s-a dus la acel club. A pândit momentul când paza nu era atentă și s-a strecurat înăuntru. Rom, trebuie să-ți spun ceva important. Alisa l-a găsit repede. Lângă el era, desigur, Vitalic. Tot ce e important poate aștepta până dimineață, iar în cazul tău, pur și simplu. Poate să tot aștepte, a declarat Roma, rânjind urât. Eu. Noi. A început Alisa. Nu există niciun noi. Vom avea un copil. Cuvintele Alisei s-au necat în bubuitul muzicii, dar băieții le-au auzit. Trebuie să scăpăm de ea. Roman i-a făcut un semn din cap lui Vitalic spre fată. Am înțeles, a răspuns Vitalic și a plecat undeva. Deci, ce voiai să spui? Roman s-a apropiat de ea. Avem. Ce? Nu aud. Roma s-a lipit de ea. Vom avea un copil. Nu noi, ci tu, s-a strâmbat Roman. Eu nu m-am semnat pentru așa ceva. Roma. A strigat Alisa cu disperare și aproape că a căzut, dar a fost prinsă de brațele puternice ale unui bărbat. Așa, domnișoară, arătăm geanta? S-a adresat pe neașteptate un bărbat în uniformă. Am doar telefonul, șervețele, parfum și o sticlă cu apă, a răspuns Alisa nedumerită. Și, văd eu bine, un pachetel cu substanță albă, a adăugat străinul cu subînțeles. Și atunci Alisa și-a pierdut cunoștința. Toate lunile care au urmat le-a petrecut cu senzația că nimic nu e real. Ca într-un vis urât. A fost dusă la audieri, exmatriculată de la colegiu și, în final, trimisă într-o colonie pentru minori. Adevăratul coșmar a fost că, în fiecare zi, încercau să o convingă să renunțe la copil. Când așa a venit pe lume, primul lucru pe care l-a auzit n-a fost o felicitare, ci o ofertă de afaceri. Fetițo, gândește-te singură, la ce-ți trebuie copilul? Aici, în colonie. Oricum nu vei putea să-l crești. Eu o să ies în libertate și o să mă ocup de fiica mea. Visezi frumos. Cine te așteaptă pe tine acolo cu un copil? Nici nu-ți imaginezi ce te așteaptă. N-o dau. Alisa plângea mereu din cauza nedreptății. De fiecare dată când o aduceau pe Dașa pentru alăptare, se temea că e ultima oară. Mai ales că îi se sugera regulat. Există un cuplu bogat, fără copii. Te vor ajuta, îți vor da mulți bani. E fiica mea. Mulți bani. Abia când Alisa a fost eliberată condiționat și s-a permis să ia fetița, s-a liniștit puțin. Dar numai până în momentul în care l-a întâlnit pe Roman. El și-a amintit totul. Și mai mult, privindu-o pe Dașa, a văzut că seamănă leit cu el în copilărie. Ce-i asta? Te-ai gândit să-mi ceri pensie alimentară? S-a agitat deodată Beizadeaua. Pensie alimentară? De la tine. Prea mult onoare. Dașa nu are tată. O, nici tată n-are. A râs răutăcios Roma. Tu chiar nu meriți titlul ăsta. Ascultă, pușcăriașo, nu crezi că îți permiți prea multe. Cine te mai vrea pe tine și cumplot după tine? Puțin ți-am plantat în noi atunci. Trebuia să-ți punem vreo 2 pachetele, nu unul. Cum adică ți-am plantat? Sau poate chiar tu erai dealerul, nu? A râs Roma. Mie mi se pare că tu ai fost, s-a auzit deodată vocea lui Artiom. Și mi se mai pare că înregistrarea asta o să te coste foarte scump.
Roman a înțeles brusc că Artiom, acel muncitor necioplit, după părerea lui, înregistrase tot ce recunoscuse. Dacă înregistrarea ieșea la iveală, adio logodnică bogată, adio funcție în firma tatălui ei, adio viitor. Roman a înfărcat un cuțit de carne de pe masă și s-a năpustit asupra lui Artiom. Dă-mi înregistrarea. Acum. Artiom l-a pus la pământ pe Roman dintr-o singură lovitură. Înregistrarea a ajuns la poliție. Ce-i drept, Roman n-a ajuns la închisoare, tăticul lui l-a scăpat. Totuși, o sumă foarte consistentă a ajuns în contul Alisei, împreună cu cheile unui apartament cu 2 camere. Dar toți partenerii de afaceri, tatăl logodnicei lui Roman și clienții importanți au aflat rapid despre distracțiile șbeizadelei, iar viitorul lui s-a spulberat. În cele din urmă, Artiom i-a mărturisit Alisei, o lese în textul original, probabil o mică eroare de nume în poveste, sentimentele sale. Ea abia începuse să aibă încredere în el. Dar, după un an, deja nu mai puteau să-și imagineze viața unul fără celălalt. Mulțumim că ați ascultat povestea până la capăt. Nu uitați să lăsați părerea voastră în comentarii. Voi răspunde la toți cu drag. Abonați-vă la canal și împărtășiți acest videoclip cu prietenii și cei dragi. Acest lucru ne motivează să continuăm să lucrăm la noi povești în fiecare zi. Nu ratați următoarea poveste uimitoare, care va apărea în curând pe ecranul vostru. Vă suntem foarte recunoscători că sunteți cu noi. Pe curând!